îl tratezi dacă vrei pe bune să renunți la alcool. Sigur. Da? Că dacă nu vrei, apoi poți să te tratezi pastile și codirovcă și vrei, că sunt practici diferite. Tu-ți închipui efectul, uite-te cum la noi, eu iarăși spun la noi Moldova, că noi suntem în Moldova, dar ok, poate și și în lume. Ideea e că eu nu vreau să mă dezvolt să înțeleg puterea emoțiilor, terapia, gândirea, psihosomatica, dar eu înțeleg că eu beau des și asta e problemă și eu îmi pun codirovcă. Înțelegi? Eu mă impun, eu îmi forțez, eu îmi pun un tormoz în organism în loc să investesc în cap, în creier, să înțeleg lucrurile altfel. Nu-i direcția care trebuie? Aici e vorba despre oameni. Eu am văzut oameni de succes încăpățânați și am văzut, hai să zicem, de succes cum se consideră conform unor grupuri de oameni, pentru că succesul poate fi diferit și măsurat în unități absolut diferite. Da. Și oameni care sunt mai simpli, mai aproape cu picioarele de pământ, dar sunt mai flexibili. Și aici strict depinde de nivelul lui de flexibilitate. E soft skill-ul, nu? Da. Asta e flexibilitatea, asta e creierul, de fapt. Da. E emoțiile, psihologia ta.